toți, și frumos. Toată lumea cred că o să-și ia. Mereu că l-am luat eu, mai mi-a făcut doar și l-a luat toată lumea, Clash și să-l lua șters toată lumea. Și de-aia zic, știți? Uitați. Hopa, hop. Așa se joacă Temple Run. E ușor de jucat. Mama, aici nu-mi place deloc. Nu-mi place deloc. Uitați, acum e pe fugire. Am pierdut. Și oprim filmarea, pa!